Dacă citești această scrisoare, înseamnă că m-am dus, înseamnă că am văzut ultima pus de soare. Știu că te doare, dar nu mai plânge. De aici de sus îți văd lacrimile de sânge. Încearcă să înțelegi, nu există legi împotriva sorții, care din când în când aruncă pe cineva în ghearele morții. Deci a trebuit să plec, știu, închiți în sec, dar știi și tu, nu poți spune nu când Dumnezeu te cheamă la ele. Oricum vreau să spun că am atins amățele, căci am iubit, am fost iubit, deși uneori am greșit. Cred că acum îmi permit să spun că nu am regrete, deși dacă aș dori aș găsi câteva, dar asta nu contează, asta nu ne va aduce din nou împreună. Știu, sună pesimist, dar asta este, începe o nouă zi, o nouă poveste. Oricum de acolo de sus vei veghea Evea, Dumnezeu vrea asta, fii sigură, nu ești singură. Iar pe voi, prieteni, subsemnatul vă asigură că voi fi lângă voi, căci și voi ați fost lângă mine, prin destule, prin noroi, suferință, mizerie, umilință și oricum nu mă voi schimba, chiar de sunt departe. Nu vă voi uita, chiar dacă moartea ne desparte. Nu mă voi schimba, nu mă voi schimba, chiar de sunt departe. Nu vă voi uita, chiar dacă moartea ne desparte. Chiar dacă nu mai sunt printre voi acum și rătăcesc pe drumuri de fum, știu că n-am cum să nu vă mai simt, n-am cum să nu vă mai trimit gândurile mele atunci când simt că vă pasă zidurile grele. Că suntem sclavii acelea suferințe și avem aceleași dorințe. Ar fi bine dacă n-am crede în nimic, dar de fapt avem prea multe credințe. Nu-ți face griji pe care să o alegi, căci nu faci decât să te legi la ochi și să mergi înainte. Dozează-ți esența în cuvinte, cedează-ți orgoliul și nu-i purta trecutului doriul. Dar nu uita, nici de ochi pentru dinte, căci în lumea ta zâmbetele sunt flinte. Provocărilor nu le întoarce spatele, nu-ți face griji dacă ai gândurile. Importante sunt faptele, nu-ți mai omorâ emoțiile, mâine vei avea altele. Renunță să mai pui inimii la căte, cu păcatele împacă-te. Și dacă nu știi de ce ești în stare, încearcă-te. Nu mă voi schimba,